Dar, repet, dacă în țara asta există un potențial și dacă muzica asta are importanță, noi suntem pregătiți și mâine să facem lucrul ăsta. Cum pot să intre ascultătorii în posesia primului album Resident X Alpha? Există varianta întâlnirii cu noi la aceste 3 concerte. Să le mai spunem o dată datele și locațiile? Spune tu, te rog, că în București, pe 1 mai, în True Club, Timișoara, 3 mai în Club Davos și pe 4 mai în Club Flex în Arad. Și aș dori să, pentru cei care doresc să comande acest disc, trebuie să ne scrie pe adresa noastră residentx@googlemail.com. Nu scrie datele exacte, numele și noi o să le dăm mai departe și le va parveni discul. Iar pentru mai multe informații, sunt sigur că fanii pot accesa și paginile de Facebook Resident X România, respectiv Resident X. Aveți o pagină de friends și o pagină de like. Campus, un cuvânt de final înainte să ascultăm o piesă de pe albumul Alpha. Oglinda. Oglinda să fie. Aia să fie. Oglinda să fie, înainte de a o asculta, să mai spunem o dată că Resident X înseamnă un super grup compus din Ovidiu Ioncu Kempes, voce, Tavie Pan, chitară, Cristian Podratski, bas, Matias Langi, chitară, Florin Gvasa, tobe și Adrian Popescu, chitară. Înainte de a asculta piesa Oglinda de pe primul album Resident X Alpha, vreau să vă mulțumesc cu o strângere călduroasă și amicală de mână. Kempes și Tavie Pan de la Resident X au fost aici în studioul Rock FM, iar noi ascultăm Resident X și Oglinda. Serile m-au prins în văl de fum, răsuflarea ți-o aud și acum mă întorc să te cuprind și simt că nu ești și că de fapt vămit. M-am trezit iar, te-am visat doar. M-am trezit iar, te-am visat doar. Parcă dincolo de-o pindă e, cu ochiul umezi încă mă privești și cu un zâmbet trist de zile prin fereastra viselor dispar.
și nu pierdeți valul ei de argint, de sfârșit de corabie vor venea nemărginit și nu pierdeți valul ei de argint, de argint. Beginning, there was rock. Hey, wake up, you guys! Rock in the morning on Rock FM. It rocks.